Bună dragilor și bine ați venit la un nou clip. Astăzi vorbim despre tonifierea tenului și este al doilea pas important în îngrijirea tenului. Înainte să intrăm în clip, vă invit să vă abonați acestui clip. Dacă aveți timp să vizionați și celelalte clipuri pe care le-am publicat înainte acestuia, toți pașii anteriori care sunt foarte importanți, am uitat să menționez ceva într-unul din clipurile trecute cu acnea și cu funcțiile pielii și vreau să vă prezint aici. În funcție de unde apar coșurile pe tenul nostru, pot să existe două motive. Odată cel din exterior, adică produse pe care le folosim, cum ne spălăm tenul, ce metode și ce cantitate de produse folosim, deci ceva greșit care facem noi din afară, ce punem pe față, dar pot să existe și motive din organism, din interior. Și vreau să vă menționez aceste motive pentru că am uitat să le menționez într-un clip anterior. Și o să le luăm pe rând. Dacă apar coșuri sau inflamații în zona bărbiei, înseamnă că este ceva în neregulă cu tubul digestiv sau cu cel renal. Ori nu digerăm bine, ori nu eliminăm suficiente toxine, ceva se întâmplă în neregulă dacă avem inflamații sau coșuri în această parte a bărbiei. Dacă avem coșuri aici undeva pe marginile gurii și pe linia maxilarului, înseamnă că este ceva în neregulă cu sistemul hormonal sau sistemul endocrin sau hormonii din organism. Deci depinde unde apar și depinde și cum arată. Așa ne putem da seama. Dar dacă va apărea constant doar într-o anumită zonă, putem să știm de unde vin, să ne gândim așa de unde vin. Apoi coșurile care apar de obicei aici în zona obrajilor și de obicei apar așa sporadic sau se poate să apară regulat, dar nu sunt infectate sau inflamate, deși pot să apară dintr-o cauză interioară la început și apoi să le infectăm, să le distrugem noi, dar de obicei acestea apar din cauza unei dereglări a tubului digestiv undeva la nivelul stomacului sau a intestinului, a tranzitului intestinal. Aici cauza poate să fie intoleranța la un anumit aliment, intoleranța la gluten, la lactoze, la diverse alte, la usturoi, la ceapă, la multe alte alimente, sau poate să fie faptul că mâncăm o alimentație nesănătoasă, mâncăm prea multe grăsimi, mâncăm prea multe alte cele care nu pot fi digerate. Dar, în funcție de zonele unde apar, le putem completa una pe cealaltă ca să ne dăm seama cam unde ar fi problema. Pentru că, dacă apar și coșuri aici, în zona între sprâncene sau aici undeva spre ochi și aici, apar din cauza grăsimilor sau colesterolului din organism. Înseamnă că avem ceva greșit în alimentația noastră care afectează ficatul. Apoi, dacă ne ies coșuri sau puncte albe în zona aceasta, în linia părului, linia frunții, atunci specialiștii spun că de fapt ar fi sistemul nervos de vină, mai exact stresul, depresia, dar începând de la stres care afectează sistemul nervos dacă apar în zona asta, dar la fel poate să fie o igienă necorespunzătoare, adică nu ne demachem suficient de adânc pe linia părului. Așa că eliminăm prima dată partea externă și apoi eliminăm și partea internă dacă este nevoie. Apoi, ultimul hint, dacă apar coșuri aici, în zona tâmplelor și pe partea asta a maxilarului, specialiștii spun că este de vină sistemul limfatic, adică avem prea multe toxine care nu este eliminat. Într-un clip viitor o să le luăm pe rând pe fiecare și o să vedem cum le putem trata și cum le putem preveni mai exact sau cum putem scăpa de ele. Acum lucrez la acel clip, dar vreau neapărat să vă menționez că nu doar igiena necorespunzătoare sau produsele necorespunzătoare folosind pot să producă sau să influențeze apariția coșului, ci și niște afecțiuni interne ale organismului nostru și de asta e foarte importantă alimentația echilibrată și sănătoasă. Și acum hai să vorbim despre tonifierea tenului sau pielei. Tonifierea este al doilea pas în curățarea tenului, în procesul de curățare a tenului, dar de multe ori poate fi folosită și cu alte scopuri. Loțiunile tonice îndepărtează ultimele urme de cleanser, spre exemplu, pot să îndepărteze ultimele urme de mască pe care am folosit, de machiaj dacă nu ne-am demachiat corespunzător sau în general de alte produse. Unele produse au efect de răcire a pielii, acelea sunt tonere care conțin apă, acid hialuronic sau alcool. Cel mai des întâlnit este alcoolul. Unele tonere creează acel efect de strângere a pielii și acelea sunt numite
tonere astringente. Aceste produse lucrează la închinderea porilor și astfel vor regla într-o oarecare măsură secreția de sebum și transpirație în piele. În timp vor reduce secreția de sebum și de transpirație în piele, dar nu întotdeauna este necesar și sănătos. Totuși, menirea tonerelor este să echilibreze pH-ul tenului, dar mai nou și în ultima perioadă sunt tonere care de fapt scad pH-ul tenului și astfel influențează structura barierei de protecție a tenului. Poate vă amintiți că am vorbit într-un clip anterior de mantaua acidică, sau mantaua acidă a tenului, a pielii. Tonerele blânde au un pH între 4,5 și 4,6, iar tonerele puternice sau astringente dereglează pH-ul pielii înspre bine sau cu efect folositor sau cu efect dăunător, depinde dacă îl folosim pe cele care trebuie, și unele pot produce iritație sau sensibilitate pielii. Iar în această categorie intră tonerele cu acizi exfolianți. Majoritatea tonerelor au un efect astringent, dar ușor. Totuși, tonerele cu concentrație mare de alcool vor avea un efect puternic astringent. Și acestea sunt, de fapt, considerate astringente. Le numim astringente, deși efectul poate fi întâlnit la mai multe tipuri de tonere. Le considerăm astringente pe cele care conțin alcool și de obicei conțin concentrație mare de alcool. Acum câțiva ani în urmă, 10-20 și mai mulți ani în urmă, tonerele astringente erau cumva o chestie necesară în rutina de îngrijire a tenului, în special a tenul gras, tenul acneic, dar acum s-au dovedit că ele sunt chiar dăunătoare. Și mai mult, astăzi se recomandă evitarea tonerelor astringente. O să mai găsiți tonere astringente pe aici, pe acolo, produse de firme, nu știu, să zicem clasice, majoritatea românești, cel puțin pe care le cunosc eu, dar eu vă sfătuiesc să le evitați sub orice formă. Pe de altă parte, avem tonere care sunt blânde cu tenul nostru, așa cum este apa de trandafir, care este creată să echilibreze pH-ul pielii, și avem tonere cu aciz, cum este Glow Tonic sau, nu știu, Retinol Tonic sau altele, dar în general cu aciz, care sunt destinate să reducă pH-ul pielii și astfel să ajute stimularea refacerii pielii sau să lupte cu acnea și cicatricile. Cred că sunteți foarte curioase să vedeți acest clip, lucrez la el și o să apară, poate nu săptămâna viitoare, dar în cealaltă, încă depinde cum mă încadrez. S-ar putea ca săptămâna viitoare. Așa că abonați-vă ca să fiți la curent cu atunci pe când public acel clip despre acizi. Înainte să alegem un toner, trebuie neapărat să citim detaliile despre acel produs. Mai exact, ce conține, pentru ce se folosește, când se folosește, ca și pas dimineața sau seara, și de câte ori pe săptămână, și apoi vom decide dacă ingredientele pe care le conțin și efectul pe care îl promite se potrivește tenului nostru. Evitați produsele cu alcool. E adevărat, acum mulți ani și eu am folosit și pe mine m-au ajutat, dar acum știința a înaintat atât de mult încât putem să obținem aceleași efecte sau chiar mai bune folosind produse fără alcool, care nu dăunează tenului mai deloc decât să folosim produse cu alcool și vindecă pe o parte și dăunează pe cealaltă parte. Așa că eu vă sfătuiesc să evitați cu totului din start produsele cu alcool și în special tonerele. Nu e nevoie să folosim un toner cu alcool. O să avem alcool în alte produse care oferă multe alte beneficii în plus din compoziția lor decât alcoolul pe care îl conține. Și așa că lăsăm loc pentru acele produse. Ok, hai să vedem când și unde folosim tonerul sau tonerele. În funcție de compoziția și menirea produsului avem așa: tonere blânde, adică cele hidratante, cele calmante sau reconfortante. Acestea se folosesc după spălarea tenului, înainte de a aplica o cremă hidratantă, sau chiar putem folosi multe dintre ele înainte de a aplica machiajul pentru a hidrata tenul și pentru a reface și a reîmprospăta mai exact pielea. De asemenea, le putem folosi și este indicat să le folosim după folosirea unei măști, pentru a îndepărta surplusul de mască sau pentru a reface echilibru sau pH-ul pielii după folosirea acelei măști, în funcție de ce mască folosim. După măștile cu cărbune, spre exemplu, este neapărat nevoie ca să refacem pH-ul pielii. După alte măști, este bine să folosim ca să îndepărtăm surplusul de mască, să lăsăm pielea să respire.
Apoi sunt tonerele cu ingrediente active, cele de care suntem mult mai interesați și este acest trend foarte răspândit în România acum. Sunt oamenii sau tinerile sunt nebune după tonerele cu diversi activi, cum sunt acizii. Așa că hai să vedem. Tonerele cu ingrediente active sau acizii, care pot fi de mai multe feluri. Acestea se folosesc totdeauna pe tenul curat, după spălare și totdeauna înaintea aplicării produselor cremoase. Și de obicei, înaintea aplicării serumului, de regulă vom evita alte serumuri, așa că vom folosi vom curăța tenul, vom aplica acidul respectiv sau tonerul cu acid și apoi vom folosi o cremă adecvată sau un ulei dacă este nevoie. Pentru tonerele cu acizi, întotdeauna se evită zona ochilor, nici măcar nu ne apropiem de zona ochilor, în comparație cu tonerele celelalte hidratante sau reconfortante, calmante, care vom aplica pe tot tenul și în zona ochilor și pe decolteu peste tot, pentru că nu influențează cu nimic negativ. În schimb, tonerele cu aciz vom evita cu totul zona ochilor, decât dacă sunt destinate pentru ochi, ceea ce nu cred că am întâlnit până acum, și la fel vom evita cât se poate zona gâtului aici, pentru că este pielea mult mai sensibilă, în schimb le putem folosi pe decolteu dacă e nevoie. La fel vom evita zona aici, la baza nasului și a buzelor, pentru că și aici pielea este foarte sensibilă, sau colțurile gurii. La fel le vom evita. Ce mai este caracteristic și cumva obligatoriu pentru atunci când folosim tonerele cu acizi este faptul că trebuie să folosim SPF zilnic. Acizii îi vom folosi seara și următoarea dimineață și următoarele zile, în fiecare dimineață vom folosi SPF. Când introducem un acid în rutina de îngrijire, este obligatoriu să folosim SPF minim 30 zilnic, de când deschidem ochii și până ne culcăm seara. Hai să vedem cum le aplicăm pe ten. În funcție de cum se prezintă în ambalajul în care vin ele și de ingredientele pe care le conțin, avem diverse tipuri de aplicare a tonerelor. Pentru tonerele calmante, hidratante, care prefac pH-ul pielii fără să conțină acizi, le vom aplica pe tot tenul, așa cum am zis anterior și mă repet. Vom folosi pompița dacă au pompiță sau pe o cotonetă pe care o putem îmbiba bine cu acel ton reconfortant și putem curăța tot tenul și putem folosi până la linia firelor de păr peste tot. În schimb, la tonerele cu acizi nu facem așa. La tonerele cu acizi folosim doar puțin pe mijlocul dischetei demachiante, putem îndoi discheta demachiantă pe deget și vom aplica doar zonele unde este nevoie, pe obraj, pe frunte și mergem așa de obicei, așa, bărbie și aici dacă avem coșuri și în zona asta și pe decolteu, depinde ce folosim, dacă vrem să scăpăm de pete sau avem coșuri sau așa. Deci nu mergem peste tot și nu aplicăm peste tot. Asta e ideea. La aciz totdeauna folosim cotoneta, niciodată nu punem cu pipeta sau turnăm în palm și aruncăm pe față niciodată, pentru că vom arde pielea acolo unde ajungem cu doza mai mare, plus că trebuie neapărat să evităm zona ochilor. Trebuie evitate mult mai multe zone și de asta se aplică frumos doar cu discheta demachiantă și întotdeauna vom începe de la zona cea mai puternic afectată. Dacă avem pe frunte, începem de la frunte. Dacă avem la bărbie, începem de la bărbie. Pentru că acolo va fi concentrația cea mai mare de acid. Cam acesta este clipul pentru astăzi despre tonere sau despre tonifierea tenului. Dacă vreți să vă arăt care sunt tonerele mele preferate sau așa, spuneți-mi căsuța cu comentarii și tare aș fi curioasă să-mi spuneți dacă voi folosiți tonere și de care folosiți, cele reconfortante, hidratante sau cele cu aciz. Ca și idee, mie îmi plac foarte mult. Dintre toate tonerele posibile, preferatele mele ever sunt acestea două. Și mai exact, acest toner de la Omorovița, care este de fapt un mist, un spray cu apă termală, care vine cu pompiță și îmi place foarte mult că hidratează pielea, o calmează și reface pH-ul pielii. În schimb, ca și toner cu acid, îmi place foarte mult cele cu acid glicolic în general, mi se potrivesc mie. Și în acest sens îmi place foarte mult Glow Tonic de la Pixi. Îmi place foarte mult, îl folosesc de 2-3 ori pe săptămână seara, în schimb acesta îl folosesc zilnic, după curățarea tenului, după crema hidratantă câteodată și de multe ori și după ce pudrez tenul ca să arate așa frumos, după ce folosesc pudra de machiaj ca să arate așa tenul frumos, proaspăt și uniform.
Și da, acestea sunt tonerele mele preferate dintotdeauna, dar dacă vreți să vedeți mai multe produse pe care eu le folosesc ca și tonere, scrie-mi în căsuța cu comentarii. Vă mulțumesc că a stat alături de mine până la final, nu uitați de thumbs up, nu uitați să vă abonați și ne vedem în curând la un nou clip. Numai bine!